tovarăș și am intrat într-o belea, are nevoie repede de 10.000 de euro, aveam eu să-i dau lui. M-am mai scăpat un pic și acum... Deci și cu ce vrei, bă, frate, Gândeam să te nașule, ajut iară dacă- și iară, bă, de atâtea ori bănuți. Dacă ai putea să mă ajuți. Pe întâi ale lunii ți l-am dat, cum apoi întâi a venit banii. De fiecare dată mi-ai zis că mi dai la o dată și când colo te-ai prelungit cu încă 2-3 luni. Deci nu mi se pare normal. Am mai Crede-mă. intrat și eu, bă, nașule, într-o belea, într-o aia, dar acum pe întâi ți-am dat. E ultima oară, să știi, e ultima oară când îți dau bani. Vorba rămâne vorba. Deci e ultima oară când îți dau bani, ca să înțelegi. Nașule, crede-mă că când zic E că ultima ți-i oară ți-i când îți dau, acum Na. ultima oară. Nașule, dacă am zis că pe întâi ți dau, ce să mai... Poftim. The fuck? Băga mea și pula, ne reține să mai ajut bani. Care ești, mă, ca gulat? Ce face, mă, neputul? Nașule, mai dăm 5.000. Ce anume? Poftim? Mai ai 5.000 să-mi dai? Știu Poftim? eu. Mai ai Pentru ce? 5.000? Că mâine era termenul de plată. Vii să mai îmi cer încă 5.000 până mâine? Ia un loc. Fă-te comod. Ură-ne poate din băutura asta, să-mi zici cum e. Ah, ce tare e. Da? Lasă-mă că nu mai lasă